văzut, mă, de aici că nu ți-au înghețată de la Giramex și nu-ți aduc ventilatorul și nu mă duc să-ți iau KitKat și nu mă duc nicăieri și nu vin să te iau de la Basti. Da. Unde e aia? Ce aia? E... Bă, du-te, mă, și ia uite-mă. Bă, tu auzi ți-ar pisica, mă. Gata. Du-te și adu aia unde e. Uite-o colea. Uite-o. Asta e. Așa. Unde rămăsesem? La Găbița. Vino încă Găbița. Ți-ar coada, dracu să fie. Pisica, dracu. Vino fanca. Să vii numai când vrei tu, mă, naibii. Numai când ți-e foame, a? Și când vrei să te gâdil pe spate, a? Îmi place pe spate să te gâdil, a? Să-ți fac pe spate, a? Dracu de pisică. Pisică, dracu. Gata, te răsfățam și eu cotoiul, mă, că belesc cotoiul.